să scriu ăsta, trebuie să încep cu profesorii mei, care m-au învățat, doamna Jurcuța, Nichitichi, Maria Țigan, familia Homorogan, care ne privesc de acolo de sus, familia Homorogan, doamna Florina Momoroșan, cu câtă distinție și o doamnă adevărată. Nu vorbesc de primeștiul Elisabeta, care este aici, și cu câtă, când intra în clasă și respectul și față de dumneavoastră, sunteți dumneavoastră, dragii mei, trecuți aici, poza mea de acum 31 de ani, de când am terminat clasa 8-a. Respectul meu este acesta. Că mi-a spus creionul și pixul în mână să scriu. Dacă nu aș dori și recunoștința într-adevăr e o floare rară, trebuie să avem un suflet. Iar nu pot să nu vorbesc de bunici, nu pot să nu vorbesc de Părintele Ioan Ciocan, care a fost 30 de ani protopopul de Ceica. Spunea bunica mea, era un preot deosebit. Avea, cum să nu fie deosebit, că și-a făcut doctoratul la München, în Germania. Suntem botezați de Părintele Protopop Ioan Ciocan. Cum spunea Părintele Protopop Ioan Ciocan când termina predica? Cine își dă, lui își dă. Pentru el face. Părintele Protopop a fost preotul nostru de atâția ani de zile